un tânăr de 17 ani cade jos și pe loc își dă Duhul și moare. Și oamenii s-au ridicat, salvarea, și se ridică câțiva oameni mai tari, mai puternici. A zis, nicio salvare. Ăștia care ne-au provocat să venim aici, ei l-au omorât. Dacă nu îi vei dați viața să se ridice în picioare, și voi veți muri. Eram eu, soția mea, erau frații mei acolo. Vă dați seama, tânărul acela lungit, s-a dezbrăcat cineva de haina lui, am pus pe ea un praf așa de mare, l-am așezat pe haina aceea și oamenii se urcau pe garduri, se urcau pe case să vadă minunea, să vadă dacă există Dumnezeu sau nu există. Prima dată când intrase Evanghelia în ținutul lor, să vedem că și Dumnezeul vostru spune că face minuni. Să vedem ce va face Dumnezeul vostru. Deja persoana aceea tânără ne-a mort. Aproape 10, 15, 20 de minute. L-am înconjurat și a zis, dacă voi nu veți face, toți veți fi omorâți. Vă vom lua viața, vă vom străpunge. Unii de groază, de frică, pentru că e imposibil să n-ai o frică. Pentru că erau oameni răi, s-a auzit despre ei că oamenii lovesc cu cuțitul fără milă, desfâșie. Eram în primejdie aceea, primejdie mare. L-am înconjurat toți frații, ne-am pus în genunchi și am strigat la Dumnezeu și am zis, Doamne, știu că ai putere să-i dai viața, dar arată slava să vadă că Tu ești cu noi și noi slujim cu adevărat. Arată-le slava că Tu poți să faci miracole. Dar unii erau pe garduri, alții și erau curioși să se uită ce se întâmplă. Și am chemat numele Domnului Iisus Hristos peste trupul muritor. Și stăm aproape 5 minute sau 10 minute și tot strigam, și tot strigam. Și dintr-o dată vine puterea Domnului și se deschide ochii lui. Și deschide gura și vorbește și se ridică în picioare. Și a fost întrebat, ce ai simțit? Ce s-a întâmplat? Cum ai înviat? În timp ce trupul meu era jos, am văzut din cer venit un bulgăr de foc. Și a intrat în trupul meu. Și când a intrat în mine, am deschis ochii. Nici un pic de boală care o avusese mai înainte a fost vindecat pe loc. Ăsta e Dumnezeul nostru pe care vă vorbim. E un Dumnezeu al minunilor, un Dumnezeu care face minuni. Lăudat să fie Domnul. Și ce s-a întâmplat în acea zi? Erau aproape în jur la 100 de oameni care erau curioși să asculte, să vadă. 80 de inși pe loc, care a ridicat mâna sus și a zis, vrem să încheiem un legământ, să ne întoarcem, să ne pocăim. Și aceia care erau înfuriați spre noi au ridicat mâna sus și l-au primit pe Iisus Hristos ca Domn. Dumnezeu face minuni. Numai așa poate Dumnezeu să convertească pe mulți. Să vedem minunile Lui, să vedem miracolele Lui. Și pe loc era un frate cu noi care avea bani și a zis, vreau să cumpăr o casă, pe loc să fac o casă de rugăciune. Cât a costat pe vremea aceea 80 de milioane. Și a zis, da, vă dau bani pe loc, pentru că Dumnezeu vă întoarce la mântuire. Și pe loc deschidem casa de rugăciune. Și pe loc au deschis o casă de rugăciune. Lăudat să fie Domnul. Ăsta e Dumnezeul nostru pe care noi îl investim în această seară. Noi nu vorbim pe vorbe, nu mergem pe vorbe, am văzut realități. Am văzut cu ochii noștri cum Dumnezeu lucrează, frați și surori. E Dumnezeu viu, e adevărat. Lăudat să fie această putere nemaipomenită.